Ora 15, sunt Ioana Constantin, încep 3 ore de politica zilei. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți aici pe B1 TV. E o zi foarte interesantă pentru că s-au depus două contestații la Curtea Constituțională cu privire la turul întâi al alegerilor, depuse desigur de candidați, de Sebastian Popescu și de Terheș, Cristian Terheș. Amândoi reclamă încălcarea legislației electorale, subminarea statului de drept, chestiuni care țin de finanțare. Mâine, la ora 11, Curtea Constituțională se întrunește pentru a lua o decizie pe aceste solicitări ale candidaților. În caz contrar, mâine va valida alegerile. Discutăm un pic mai târziu cu fostul președinte al CCR, Augustin Zegrean, despre această chestiune. Tot astăzi aflăm de la AEP un lucru foarte interesant. Călin Georgescu a cheltuit 0 lei în această campanie, deci e informație oficială, nu e ceva ce spunem noi, ce spune el, este o informație oficială a statului român. Eu acum o să vă arăt astăzi că, de fapt, Călin Georgescu, nu doar că a avut finanțări în mediul online, omul ăsta a avut în toată țara, la toate panotajele electorale din localități, afișe fără coduri de mandatar și nimeni nu s-a sesizat, nici autorități ale statului, nici contracandidați. Deci omul acesta a beneficiat de promovare în întreaga țară fără să verifice cineva totuși cine a plătit aceste lucruri. E scandal și cu TikTok-ul, se vorbește foarte mult despre sesizări la Comisia Europeană, Ancomul ne spune că s-au folosit zeci de conturi de pe care s-a propagat conținut. Eu v-am arătat și B1 TV a fost prima și singura televiziune care în noaptea alegerilor v-a arătat rețeaua aceasta pe TikTok și Telegram creată în jurul lui Călin Georgescu. Și despre care, atenționez și vă spun că se folosește în continuare pentru propagarea mesajelor partidului și partidelor care îl susțin pe Călin Georgescu. Vom face împreună analiza ce șanse sunt în turul al doilea pentru Georgescu sau pentru Lasconi, dar mai ales duminică votăm la parlamentare. Și e foarte important să înțelegem cam la ce nivel ar putea ajunge acest pol suveranist, extremist, cum vreți să-i spuneți, pentru că e o încropeală pur și simplu. E o diversiune cu Simionii, sunt toți același lucru. O să vorbim astăzi, o să vă arăt foarte pe larg. Cine e de fapt Călin Georgescu? Nu e omul antisistem, este omul sistemului. De la legături cu traducătorul lui Ceaușescu, alături de care a avut o companie, o firmă, prin care, prin firme proxy și în offshore-uri, practic s-a ocupat de devalizarea companiilor de stat românești și distrugerea lor de-a lungul anilor, cum s-a plimbat prin diverse ministere, de la Ministerul Mediului la Ministerul Afacerilor Externe, cu ce partid a lucrat și cu ce politicieni a lucrat. Deci omul antisistem și antipartide e de fapt 100% omul partidelor. Și o să demontăm împreună și aberațiile economice pe care le spune. Vă prezint invitații mei și ai dumneavoastră de la această primă oră. Călin Botă e candidat al PNL la Camera Deputaților Maramureș. Vă mulțumesc foarte mult! Vladimir Ionan, sociolog alături de noi, mulțumesc foarte, foarte mult că sunteți alături de noi. Ciprian Purice, jurnalist alături de noi, mulțumesc foarte mult, Ciprian. Petru Movilă, candidat al Forței Drepte din partea Partidului Mișcarea Populară pentru Camera Deputaților Iași, mulțumesc foarte mult, Petru Movilă. Mihai Isac, jurnalist Republica Moldova, mulțumesc foarte mult și abia aștept să vorbim despre rețelele astea create în online. Așadar, vă spuneam că s-au contestat la CCR alegerile, o să vorbim imediat și cu fostul președinte al CCR, Augustin Zegrean, despre această chestiune, dar foarte interesantă informația de astăzi care ne spune că acest candidat care s-a clasat pe locul întâi la alegerile parlamentare, la alegerile prezidențiale, nu a avut niciun fel de finanțare, zero contribuții, zero cheltuieli. Și cu toate astea, hai să arătăm imaginile, rog pe producătorul meu, Sabin, să arătăm imaginile, sunt afișe la toate panotajele din întreaga țară. Ia uitați. Și aici dacă mărim un pic pe afișul lui, veți vedea că în mod normal trebuie să existe un cod de mandatar pe margini. Nu există absolut nimic. Tiraj, câte au fost făcute? 1, 7, 3 mii, 70 de mii, 1 milion de afișe. Nu se știe absolut nimic despre acest lucru. Sunt, și să mai arătăm, sunt mai multe astfel de materiale în întreaga țară. La vedere, da? Public. În același timp, pe internet au fost foarte multe campanii dedicate, sunt postări sponsorizate, sunt bani la negru cumva, nu? Campanie mascată. Pare că nimeni n-a știut nimic, Vladimir Ionaș, și cu toate astea, lucrurile astea s-au întâmplat în văzul tuturor. Cel puțin pe TikTok și pe Telegram au fost chiar live, adică live înseamnă cum suntem noi acum, live, așa s-au întâmplat lucrurile.
Ne auzim, Vladimir Ionaș? Refacem legătura. Până atunci vorbim cu Ciprian Furice. Te rog, Ciprian. Da, e aici, știți care e partea cea mai interesantă? Cum a spus dumneavoastră, că nimeni n-a depus niciun soi de contestație, nicio plângere, nimic la AEP. Adică eu constat că nu-i suficient că partidele s-au bătut ele însele prin niște candidați foarte slabi, printr-o campanie care s-a dus doar pe conflict generalizat, dar mai mult nici măcar n-au avut, să spunem, perspicacitatea să sesizeze aceste încălcări ale candidatului Călin Georgescu cu privire la finanțarea campaniei electorale. Deci eu nu știu dacă poate deveni mai epopeic decât atât, mai frumos decât atât din perspectiva în care, pentru că, sigur, Călin Georgescu a încălcat, dacă vreți, normele sau a păcălit sistemul prin modul în care mesajul lui a ajuns la public, la cetățenii români. Dar ceea ce mi se pare că nu vedem și elefantul din cameră este profund, dar că nu i-a păcălit TikTok-ul pe român sau finanțarea ilegală să pună ștampila pe ei, ci falimentul clasei politice, care nu a mai livrat candidați de calitate, n-a mai livrat idei, n-a mai livrat viziune, n-a mai livrat nimic. Și atunci mesajul lui Călin Georgescu, care din punctul meu de vedere, știți, Călin Georgescu nu e un senzațional. El pare un candidat, dacă vezi, normal, la fel ca și doamna Lasconi, într-o clasă de repetenți. Ceilalți sunt niște repetenți. Adică aici suntem. Unde sunt marile partide? Unde sunt marile idei? Unde e leadership-ul acestor partide care să propună ceva? Vin alegerile parlamentare. Păi, doamna Constantin, dacă luăm la mână noi listele de deputați și senatori ale partidelor, ne luăm cu mâinile de cap. Că nu e acolo nu mai e nici urmă de competență, auzi, Ciprian, de profesionalism. Bine că nu avem timp să mai vorbim de asta. Campanie mai e doar mâine la parlamentare. Să știți, da. Da, mai bine. Uite, derulăm ceva de pe pagina de media. Oamenii ăștia au arătat că inclusiv în ziua votului pe TikTok s-au sponsorizat și s-au discutat chestiuni despre sondaje în care ar fi avut 67% Călin Georgescu. Vladimir Ionaș, cred că acum ne auzim mai bine și aș fi vrut să discutăm puțin despre cum a fost posibil totuși. Nu ne auzim încă. Ok. Cum a fost posibil că am văzut tuturor se întâmple lucrurile astea? Rog pe colegii mei, Petru Movilă, am aceste imagini, culmea, le-am din Iași și le-am primit de la altcineva de acolo. Și, domnule, astea au fost pe toate panotajele ce am arătat mai devreme. Domnule, nimeni nu a sesizat de la afișe, broșuri, nu mai spun de TikTok, nu mai spun de faptul că s-au distribuit o felul de materiale în tot mediul online, s-au sponsorizat, s-au plătit influencer printr-o aplicație, se numește FameUp acea aplicație. Adică nimeni nu s-a sesizat despre nimic. Ioana, da, primul lucru foarte important. Eu, care am respectat întotdeauna regulile de campanie, nu mi-am pus vreodată problema că cineva ar putea să facă așa ceva, să-și dorească să fie un demnitar al statului și nu orice demnitar președinte și el să fure prin comportamentul lui să fure voturi. Pe de altă parte, vorbim de două aspecte. Comportamentul lui ca individ mitoman, un mare șarlatan care nici măcar n-a avut decența să facă o campanie electorală la vedere, pentru că nu avea ce spune, el de-abia s-a împăcat cu Ieminescu și cu Dumnezeu, dar păi cu poporul român. Și al doilea lucru, deci el cu campania și toți susținătorii din spate, și al doilea lucru, da, instituțiile statului, pornind de la autoritatea electorală cu acest greble care a fost implicat în tot soiul de dispute politice, a furat banii de la IEP și, mă rog, și-a luat în plus salarii și n-a avut decența să verifice cum se desfășoară campania electorală și instituțiile statului de forță care, probabil, sub oblăduirea lor, s-au întâmplat toate aceste lucruri. Și, din păcate, sunt evenimente care nu știu dacă sunt reversibile. Una peste alta, foarte mulți români, cred că 80% din cei care am vorbit de duminică încoace, au spus că habar n-au cine este, nu l-au văzut niciodată, dar li s-a părut interesant mesajul, pentru mine e senzațional, plin de minciuni, un mesaj sub oblăduirea instituțiilor statului, cu sprijinul unor slujbași ai bisericii și astăzi suntem în această situație, exact arătăm ca o țară bananieră. Așa este. Domnule Bota, nimeni nu l-a văzut, dar vă spun sincer, eu l-am văzut și am spus
inclusiv ministerelor din România, am vorbit cu instituții, am scris ca o isterică pe Facebook zile întregi, eu și încă o singură jurnalistă. Este inadmisibil să spunem, și Ciprian, tu ne-ai spus la un moment dat, ne-ai atras tu atenția la ultimul sondaj unde se vedea la 10%, e inadmisibil, eu mi-am petrecut ore în șir urmărind, eu vreau să înțeleg statul român unde e. Rog pe producătorul meu Sabin să dăm și imaginile puțin cu polițiști în uniformă care fac campanie pentru Călin Georgescu. Nu, e inadmisibil, instituțiile statului vânau oameni care dădeau share la postări cu alți candidați, sâmbătă bătea la ușă poliția română. Și pe ăștia nu i-a văzut nimeni, auzi, 0 lei și am pânzit țara de afișe. Este grav pentru că poliția română în această perioadă, am înțeles de la unii demnitari de țări, că a fost extrem de implicat. Unii dintre ei chiar au fost sunați de poliția română pentru a-și lua jos de pe Facebook o poză cu un anume candidat la președinția României, în condițiile în care cel care a postat acea fotografie nu era vreun candidat. Ba mai mult decât atât, Partidul Național Liberal în primele zile de campanie la prezidențiale a fost în situația de a-și da jos toate afișele de pe panourile de afișaj pentru că a fost o eroare. Afișele pentru campania electorală de parlamentare și locale au și prezidențiale au dimensiuni diferite. Și tocmai pentru acest motiv că cele de la prezidențiale sunt mai mici, a trebuit să le retragem și să facem altele. Ori, din câte văd eu, se pare că doar ale noastre au fost analizate în toată această perioadă, iar altele au trecut, cum a spus dumneavoastră, pe sub radar. Ia uitați, poliția română, da, sindicatul polițiștilor Dolj, politicianul care spune adevărul, pensii militare de stat, nu pensii speciale. Circulă o discuție despre implicarea masivă a rezerviștilor, a persoanelor din zona aceasta, instituțiilor de forță, care au fost în spatele acestei chestiuni. Ia, dați-l un pic, îl văd acolo. Ia, dați-l, colegi, pe omul ăsta vorbind, vreau. Este liderul de sindicat de la Dolj, în uniformă, uniforma poliției române, făcând propagandă electorală, da, pentru Călin Georgescu. Fețe triste, îndurerate, parcă era priveg, mai lipsea colimba și tămâia de acolo. Bă, oameni buni, asta este. Ar trebui să vă uitați voi ce ați făcut bine și ce ați făcut rău pentru această țară și de ce românii votează așa. Bună seara, bună seara în continuare. Bună seara și vă rog în continuare să dați cred că nici în timpul liber. Nu? Păi n-au voie nici în timpul liber, dar întreabă cineva, domne, ai voie să faci propagandă așa îmbrăcat? E, uite, eu despre asta vorbesc, domne. Unde sunt instituțiile statului român în astfel de situații? Mihai Isac, voi în Republica Moldova ați învins la limită o mașinărie mult mai sofisticată decât ce s-a întâmplat aici la noi. E, se pare că la noi nu ne-am descurcat. Nu știu, pare așa că a fost un fel de, între ghilimele, vă rog să luăm, un fel de lovitură de stat 2.0 digitală pe TikTok, așa, nu ne-am dat seama ce s-a întâmplat cu noi. Dar omul ăsta a ieșit pe primul loc în România fără să cheltuie un leu, nu un leu, 0,10 bani, domne. Nu se poate asta. Și e plină țara de el și internetul. Mihai Isac, vă rog. Da, nu a fost întrebat câte ruble a cheltuit, poate aici. A, aici aveți dreptate. Am asistat practic la un blitzkrieg informațional lansat de Federația Rusă împotriva democrației firave din România. Așa cum este democrația noastră și trebuie să luptăm în fiecare zi pentru ea. Ceea ce s-a întâmplat în România practic a fost o repetare la o scară mai largă a unor strategii implementate și în Republica Moldova. Și aici am văzut implicarea rețelelor sociale TikTok, Telegram, Adna Krasniki, este o rețea specifică spațiului rusesc, și implicarea masivă a rezerviștilor din structurile de forță, o parte din ei având legături directe cu serviciile de forță din Federația Rusă. Din păcate, vedem cum și în România, dacă ne aducem aminte și fenomenul Partidul Poporului Dan Diaconescu și alte elemente radicale de dreapta din viața politică românească, din păcate, o parte din acești rezerviști care și-au servit țara au picat în acest miraj specific propagandei lumii ruse și vedem cum un personaj toxic, un personaj care practic a lucrat la stat toată viața, după cum foarte bine ați lucrat, și are relații cu personaje cunoscute ca având opinii politice radicale pro-ruse, este prezentat în calitate de mesia al neamului românesc. Am văzut și discursul familiei Georgescu de aseară. Dacă ne uităm la discursul doamnei, putem vedea clar
un discurs de inspirație propagandistică a unor culte, a unor secte din, din Statele Unite, acel discurs în care ea spune că umblă prin Valea Morții este ceva specific unei doctrine religioase radicale din Statele Unite, care a jucat un rol important și în ultimele alegeri prezidențiale și senatoriale din Statele Unite. Deci vedem că acest personaj de caricatură care consideră că dacă bei Pepsi, îmi cer scuze dacă am făcut reclamă. Nu e problemă, Pepsi Cola Fanta am rezolvat-o. Ești cipat. Asta. Ești cipat dacă că apa nu este H2O și că dacă ajunge președinte va curge apă sfințită din toate robinetele, uitând faptul că în România nu locuiesc numai creștini ortodoxi, avem și cetățeni români care aparțin altor religii, cetățeni români care și ei își plătesc taxele în România, servesc țara în diferite funcții, unii chiar în funcții extrem de înalte. Deci vedem cum acest adept al purității rasiale în statul român pune în pericol existența statului român, pentru că, după cum am văzut și pe străzile marilor orașe din România, o mare parte din populație nu va accepta cu capul plecat instaurarea unei dictaturi. A fost sesizat și ANAF-ul, Mihai, te întrerup pentru că o să avem imediat și un breaking news, dar până atunci, a fost sesizat și ANAF-ul pe finanțarea campaniei lui Georgescu. Aflăm pe surse că la PSD, și o să vorbim și la următoare când o să avem și PSD, domnul Ciolacu mută la Klaus Iohannis, zice că șeful CSAT trebuie întrebat despre ce s-a întâmplat, ceea ce arată că într-un fel sau altul există informații că avem structuri ale statului român sau ingerințe externe asupra ceea ce s-a întâmplat la această, la această campanie și la aceste alegeri. Vreau să vedem ceva de pe ambasada Rusiei, pentru că avem o informație de ultimă oră și îl salut și pe domnul Halici, prefectul de la Vrancea. Este breaking news, doamnelor și domnilor. Pe pagina Ambasadei Federației Ruse în România, pe pagina de internet, hai să arătăm, există în momentul de față o postare care arată că în Vrancea a fost arborat steagul Federației Ruse pe un monument, stai un pic, așa, despre ceremonia de depunere de coroane cu ocazia împlinirii a 294 de ani, nu știu ce, Ambasada Federației Ruse în România a organizat o ceremonie de depunere de coroane la monument în Vrancea cu ocazia împlinirii, nu știu ce, pe 24 noiembrie. Dați un pic mai jos pentru că vreau să vedem, oameni buni, pozele acestea. Deci este ceva, un pic mai jos la imagini, sau imaginile direct. Steagul Federației Ruse, lăsați-o așa, arborat pe un monument din Vrancea. Domnule Halici, sunteți prefect în Vrancea. Explicați-ne ce s-a putut întâmpla aici, adică autoritățile statului român nu au nimic de spus într-un astfel de moment? Ar trebui să aibă, doar că eu nu mai sunt prefect. Bună ziua dumneavoastră! Nu mai este. Sunteți șeful Consiliului Județean, corect? E minunat, e și mai bine. Nu e mai bine, pentru că există o cartă europeană, dacă tot vrem să rămânem pro-europeni, da, de autonomie locală. Deci eu nu am în subordine consiliile locale sau primăriile, cum este cazul și aici, că e vorba de o comună, un consiliu local, pe de o parte. Pe de altă parte, am fost anunțat de primarul localității înainte de eveniment și eu l-am sfătuit, că nu pot să-i cer sau ordon, că nu am subordonat primarii, să nu participe. Bineînțeles că nici nu putea limita, în schimb, accesul, pentru că acel monument este construit de către, înțeleg, Rusia. Ce s-a întâmplat acolo efectiv este așa. Au venit, au depus niște coroane, au pus steagurile alea, s-au pozat, au luat steagurile și au rămas doar coroanele. Nu au plecat fără steaguri. Asta a spus primarul fără să participe la eveniment și a trimis un om ca să monitorizeze această situație. Ce fac celelalte instituții ale statului care trebuiau să monitorizeze sau nu trebuiau să monitorizeze un astfel de eveniment? Să răspundă fiecare pe pătrățica lui. Pătrățica mea nu prevede o astfel de obligație. Dar totuși eu mi-am îndeplinit obligația aceea de a fi un vrâncean pro-european. Da, dar acum nu mai este acolo, mă gândesc, steagul, nu? Dar n-a fost nici după ce au plecat ei. Înțelegeți, au venit cu ele în portbagaj, da, le-au arborat al Rusiei și al Belarusului, le-au pus, s-au pozat, le-au băgat din nou în portbagaj și au plecat. Am înțeles. Bun. O să n-a vedem. Stat nicio secundă, sub nicio formă. L-am trimis pe primar a doua zi, să se asigure. L-am trimis și acum, când am înțeles că a aflat și presa și mi-a spus din nou că au rămas doar coroanele. Nici coroanele, nu știu dacă e cazul să le iau un primar acum.
Da. Vorbim de coloane puse la bord. Domnule Halici, vă mulțumesc foarte mult, doamnelor și domnilor. E o zi plină de informații de ultimă oră. Breaking news. S-a convocat CSAT pentru mâine, ora 14, de către președintele Klaus Iohannis. Pe ordinea de zi a ședinței se află analiza posibilelor riscuri la adresa securității naționale generate de acțiunile unor actori cibernetici statali și non-statali asupra infrastructurii ITNC Support pentru procesul electoral. Alături de noi, colega mea, Gabriela Mihai. Mulțumesc foarte mult, Gabi. Spune-ne ce date ai. Așadar, mâine la ora 14, președintele României Klaus Iohannis a convocat de urgență ședința Consiliului de Suprem de Apărare a Țării și vedem subiectul aflat pe ordinea de zi. Foarte important acest subiect pentru că vorbim despre riscuri la adresa securității naționale generate de acțiunile unor actori cibernetici statali și non-statali asupra unor infrastructuri IT, suport pentru procesul electoral. Ce înseamnă exact acest aspect? Știm că în această dimineață, la Curtea Constituțională, au fost făcute două contestații pentru anularea alegerilor prezidențiale, primul tur al alegerilor. Iar la baza acestor contestații au stat, printre altele, faptul că există suspiciuni de fraudare a votului prin faptul că am văzut candidatul surpriză la alegerile electorale, Călin Georgescu, a reușit să-și facă campania electorală prin TikTok fără să declare niciun venit și sunt suspiciuni legate de faptul că ar fi ingerințe ale altor state în această campanie. Ei bine, asta se analizează mâine în ședința Consiliului Suprem de Apărare a Țării și este foarte important pentru că dacă în urma ședinței de mâine se va constata că există astfel de ingerințe, vorbim despre o problemă de securitate națională, atunci Curtea Constituțională este posibil să ia acea decizie de Gabriela, iartă-mă, dar ședința CCR e la ora 11, deci CSAT-ul este după ședința curții. Într-adevăr, ședința Curții Constituționale este la ora 11, da. Însă atenție, în prima fază se dezbat acele contestații, iar Curtea Constituțională va avea timp până mâine seară la ora 23 și 59 de minute să ia și o decizie. Acest lucru înseamnă în felul următor, că CSAT-ul va lua o decizie, se va face un raport și ulterior, în baza acelui raport, care va fi transmis Curții Constituționale, Curtea Constituțională va trebui să ia o decizie pe baza unor date evidente, pe care este posibil ca noi să nu le aflăm în prima fază, pentru că ele, în funcție de cât de sensibile sunt, ar putea rămâne secrete, însă este o decizie importantă. Vedem că președintele României, Klaus Iohannis, convoacă CSAT-ul și vă reamintesc că astăzi premierul României, Marcel Ciolacu, spunea informal că a avut informații, dar nu le putea folosi pentru el că fiind nu candidat. Era legal să le... Exact, da. Nu era legal. Mulțumesc. Pentru că părea că se implică în campanie. Îți mulțumesc foarte mult, Gabriela Mihai, așadar, doamnelor și domnilor, mâine de la ora 14 avem ședință de CSAT pe tema aceasta a alegerilor prezidențiale și a riscurilor de securitate generate în zona aceasta a internetului. Ciprian Purice, haideți în dezbatere, dragi colegi. Ciprian Purice, e foarte interesant pentru că tot mâine este convocat CCR-ul. Astăzi au fost depuse două contestații la CCR. E foarte interesant că una se referă la Georgescu și una se referă la Lasconi. Le rog pe colegii mei, hai să arătăm și cartonul pentru că ce se invocă într-una dintre contestații este o referire evidentă la subminarea statului de drept. Ia să vedem. Manipularea electoratului prin rețele sociale și discursuri publice, încălcarea legislației privind finanțarea campaniei, subminarea statului de drept. Ciprian Purice, eu am spus la finalul emisiunii din seara alegerilor alături de colegii mei că s-ar putea să ajungem în situația anulării acestor alegeri. Cum ți se pare această teză? Da, și cealaltă contestație face referire la faptul că, deși nu se încheiase procesul electoral în diasporă, el avea avut lideri ai USR care îndemnau cetățenii să voteze într-un anumit fel ca să nu ajungă Ciolacu în finală. Mie mi se pare că cineva se joacă cu focul, cu țara noastră și riscăm să o aruncăm în haos. Pentru că, în primul rând, aceste CSAT-uri și aceste analize trebuiau să fie înainte de alegeri.
Eu nu cred că cineva din instituțiile statului n-a știut dacă într-adevăr am avut o încălcare sau un risc la adresa Securității Naționale prin aceste campanii de pe TikTok. Doi, adică ce să înțeleg, nu ne convine rezultatul și acum reparăm ce n-am făcut inițial. Asta dacă mâine vom avea un răspuns pozitiv. Mai mult decât atât, mi se pare că ne concentrăm prea mult pe formă și nu pe fond. Oameni buni, nu TikTok-ul, nu rușii, nu trolii au pus ștampila pe Călin Georgescu. El a venit pe o revoltă tăcută, mută a poporului la adresa întregii clase politice. Dacă refacem alegerile, credeți că Georgescu va avea un rezultat mai mic? Nu, mai mare. Păi vedeți? Deci de ce nu vorbim și de calitate extrem de slabă a partidelor mainstream? Că așa am vorbit într-una, Ioana Constantin. Dar ce crezi că s-a întâmplat, Ciprian Purice? Care e teza ta totuși? Adică ce s-a putut întâmpla aici? Pentru că mie mi-a fost clar că a fost o operațiune, dar... Călin Georgescu a exploatat micimea candidaților, neprofesionalismul politic. A exploatat și, într-adevăr, mesajul său a ajuns prin aceste practici pe care acum se încearcă să... a ajuns la mai mulți oameni. Dar dacă n-a avut televiziuni plătite, dacă n-a avut site-uri plătite, omul a avut TikTok plătit. Forma nu schimbă fondul problemei. Noi fondul problemei trebuie să-l rezolvăm. Ar trebui, dacă anulăm alegerile, să le facem în iunie la anul și să avem o clasă politică nouă-nouță. Da, avem o mare problemă. Da, Petru Movilă, te rog. Te salut, ce spune e adevărat. Cine va demonstra că acest Călin Georgescu este cel care a pus afișa, a finanțat afișe TikTok? El va spune, demonstrați că eu sunt. Corect. Au fost prieteni, au fost ONG-uri, au fost alți salvatori ai lumii care m-au sprijinit. Nu m-au întrebat, nu mă puteți acuza de nimic. Și ce a spus antevorbitorul meu, din punct de vedere tehnic, alegerile în România au fost corecte pentru că n-am avut niciun fel de contestație, niciun fel de proces verbal care să consemneze contestații nerezolvate. Deci, tehnic, au fost alegeri organizate corect. Furtul acestor alegeri, dacă s-a făcut până la ziua exercitării votului. Adică în campanie, Petru Movilă, în campanie. Exact, exact, și cu ajutorul instituțiilor statului, senzațional, că Ciolacul n-a semnalat instituțiile că era în campanie. Dar instituțiile astea erau rolul lor, să se asigure că e o campanie conform legislației românești și europene. Că nu se ducea să le spună la unii sau la alții, necesizați Ciolacul, votați cu el sau cu Ciucă, mai știu eu ce. Da, mai ar fi o chestiune, domnule Bota, totuși. O să arătăm imediat de pe site-ul administrației prezidențiale această convocare. Iată, convocat pentru mâine, ora 14, acest CSAT. Au existat extrem de multe informații în spațiul public în ultima perioadă despre ce se întâmpla în această campanie. Instituțiile statului nu au vorbit absolut deloc cu cetățenii, nu au dat niciun fel. Întotdeauna ni s-a spus că n-au fost ingerințe externe. Pe mine mie mi se pare ceva absolut spectaculos în ce spun oamenii ăștia aici, că se află problemă. Posibile riscuri. Păi da, dar administrația prezidențială luni a dat comunicat și ne-a anunțat că nu a primit nicio informare în acest sens. Adică noi aici ce vorbim la CSAT-ul ăsta? Așa poate că s-a întâmplat sau cum? Sigur, în mod cert, CSAT-ul este format... CSAT-ul este format din mai multe structuri. Da. Însă Serviciul Român de Informații, Serviciul de Informații Externe, din punctul meu de vedere, ar fi trebuit să-l informeze pe președintele României și nu doar pe el, legat de toate aceste evenimente care s-au petrecut în această ultimă perioadă. Sunt de acord cu colegul meu legat de faptul că nu avem ce să discutăm astăzi despre o decizie a Curții Constituționale care să schimbe ceea ce s-a întâmplat duminică și nu cred că ar fi în favoarea nimănui. Suntem astăzi în acest punct, trebuie să ne trezim cu toții și să funcționeze și instituțiile statului, chiar și preventiv uneori. Da, hai să-ți un pic, că vă permit imediat, dar vreau să arăt ceva. Dom'le, luni eu eram tot aici, luni. Și luni s-a dat un comunicat de la administrația prezidențială la cererea colegilor de la Adevărul. A fost întrebată administrația. S-a primit vreo informare la nivelul Cotroceniului cu privire la ingerințe externe, bla bla bla. Iată răspunsul. Președintele României nu a primit informări din partea instituțiilor statului cu privire la existența unor riscuri de influențare a alegerilor prezidențiale sau cu privire la ingerințe externe în procesul electoral și nici referitor la un mod de promovare a candidatului menționat, adică Călin Georgescu, în solicitarea dumneavoastră pe anumite rețele sociale, se numesc domnilor de la Cotroceni, care să ridice suspiciuni. Deci e comunicatul de luni. Și astăzi, hai să dăm din nou, ni se vorbește de actori statali.
Da? Aici, asta, actori cibernetici statali și non-statali asupra unor infrastructuri AT&T, suport pentru procesul electoral. Eu nu știu ce poate însemna suport, adică inclusiv chestiuni care țin de AEP și BEC, domnule Bota? Eu înțeleg și asta, pentru că din perspectivă electorală acelea sunt structurile suport din perspectiva IT pentru procesul electoral. TikTok-ul, Google-ul, YouTube-ul și toate celelalte sunt doar instrumente. Da, Mihai Isac. Da, Petru Movilă și apoi Mihai Isac. Te rog. Dar structurile ANCOM și alte structuri care monitorizează activitatea în online au dormit. Ele trebuiau să sesizeze creșteri de trafic, să sesizeze instituțiile de forță, să reiție, mai știu cine, să spună că avem o problemă. Dacă e ilegal, domnul Movilă, dacă e nu, ilegal... Nu, dar stați un pic, eu n-am zis să sesizeze că e ilegal, să sesizeze că există o schimbare de trafic și să analizeze. Eu n-am spus că a fost ilegal sau nu. Pentru că, la fel cum ați spus asta, alții, Georgescu spune, nu mi-am făcut eu afișe, n-am făcut eu TikTok, n-am băgat niciun ban, poporul român mă vrea. Demonstrați că sunt eu în spate, nu? Eu n-am văzut niciun voluntar să meargă la tipografie, să comande afișe, să așa ducă grafică, să fie aceeași grafică din Ialomița până în Maramureș. Și atunci da. Cum am găsit pe toate panourile afișe cu Georgescu, au venit din cer? Da, nu știu ce să spun despre asta. Mihai Isac, te rog. Da, vreau să spun, practic, că liderul pro-rus Igor Dodon, președintele Partidului Socialiștilor din Republica Moldova, l-a felicitat domnul Georgescu pentru scorul obținut. După cum ați observat și în presa din România, a apărut un interviu acordat de Dugin, mass media, Alexandru Dugin, care este considerat ideologul reimperializării politicii externe a Federației Ruse în timpul mandatelor domnului Putin. A acordat un interviu media din Federația Rusă în care l-a lăudat pe domnul Georgescu. Deci, și totodată în Republica Moldova se face o campanie la fel pe Telegram în limba rusă în favoarea domnului Georgescu, făcându-se comparații, desigur, cu domnul Orban, domnul Fico și alți lideri regionali. Inclusiv ceea ce se întâmplă în Georgia influențează electoratul român din Republica Moldova, dar aici, după cum ați observat, s-a votat în mod tradițional către partidele parlamentare, către partide care sunt partide reale, nu partide virtuale, și totodată se vede influența negativă pe care o are o parte din preoțime. Vedem pe rețelele sociale, inclusiv din Republica Moldova, dar și din România, o serie de conturi care au aparțin inclusiv unor călugări sau unor personaje din biserică sau unor parohii, de pildă, din diaspora română din Italia, promovând mesajele domnului Georgescu. Un rol important îl joacă și o serie de clerici din Republica Moldova, afiliați Patriarhiei Ortodoxe Ruse, care activează în Republica Moldova sau în imensa diaspora moldovenească din Italia. Deci vedem un întreg asediu, un blitzkrieg religios, un blitzkrieg informațional lansat împotriva României și, din păcate, o decizie, în opinia mea, o decizie negativă, o decizie a Curții Constituționale prin care ar fi repetat turul întâi al prezidențialilor, nu ar face decât să dea apă la moară teoriilor conspiraționiste promovate de domnul Georgescu și de, mă rog, de aliații săi marțieni sau cu cine a vorbit. E foarte suspect ce se întâmplă, o să mai reluăm și ora următoare. Le mulțumesc politicienilor Petru Movilă, Călin Bota, mulțumesc mult, pauză și ne întoarcem cu jurnaliștii pentru că mai vreau să mai discutăm după pauză. O nouă informație de ultimă oră, doamnelor și domnilor. Iohannis cheamă din rezervă procurorul care a instrumentat dosarul violențelor din 10 august. Hai să vedem decretul prin care este chemat din rezervă în activitate și unde credeți? La STS. STS-ul care se ocupă de alegeri, da? Decret privind chemarea în activitatea domnului general de brigadă cu ăstea în rezervă, Corbu Ionel, Ciprian Purice. Ce zici de asta? Păi și ce să facă STS-ul? Că să ne salveze, că ne-a lovit TikTok-ul. Să ne salveze de TikTok sau ce? Eu în continuare constat că oamenii ăștia nu înțeleg că cu cât mai tare se coagulează și apasă pe un singur om, cu atât cetățenii români îl vor vota. Pentru că noi suntem sătui de Iohannis, de PSD-iști, de peneliști, de Rareș Bogdan, de tot felul de îmbuibați. Și atâta timp cât nu înțelegem că avem nevoie de o schimbare profundă,
oameni precum Călin Georgescu, precum George Simion, precum Diana Șoșoacă vor avea succes. Ei au succes, noi o vorbim, o spunem de ani de zile. Ei au succes pentru că partidele tradiționale eșuează. Eșuează zi de zi, eșuează și în aceste zile. Și după ce Iohannis l-au făcut cu om și cu oțet atâtea luni de zile cu avionul, acum se așteaptă să vină să-i salveze? Ciprian, după ce am avut ceartă generalizată cu Lasconi. Am o întrebare. Da. Crezi Sigur. Că Iohannis nu vrea să plece încă de la Cotroceni și că discutăm despre o operațiune despre care Iohannis știe? Hai, dezbatere. Nu cred. Cred că singurul argument pentru care domnul Iohannis n-ar pleca de la Cotroceni e statutul de lux pe care îl are. În rest, domnul Iohannis cred că s-a predat total în noiembrie 2021, când a girat coaliția PNL-PSD la vremea respectivă și de atunci am intrat într-o linie dreaptă. Ulterior, din punctul meu de vedere, domnul Iohannis n-a mai contat în politica internă. Bun, Mihai Isac, atunci ce să se întâmple totuși? Adică luni, administrația prezidențială ne spune că nu există ingerințe. SRI-ul ne-a anunțat la fel, toate instituțiile statului. Acum s-a trezit Ancomu că a descoperit conturile de TikTok, s-au apucat să le blocheze la ăștia conturile lui Georgescu. Vorba lui Ciprian Purice, cu cât îl atacă și îl blochează mai mult, cu atât oamenii vor dori să-l voteze și mai mult. Și eu le reamintesc acestor deștepți că duminică e votul la parlamentare. Vedeți să nu face și un parlament de 70% al suveraniștilor. Te rog, Mihai Isac. Da, este foarte probabil ca partidele suveraniste, SOS, Partidul Aur, Partidul Oamenilor Tineri să reușească să acceadă în Parlament și să formeze o forță politică importantă, dar în același timp trebuie să înțelegem faptul că cei de la guvernare mizează cumva pe o mobilizare a electoratului normal, a oamenilor care își văd zi de zi de viața lor și care nu doresc să trăiască într-un regim fascist. Vedem că și în Republica Moldova există o puternică campanie în favoarea domnului Georgescu, ignorând anumite aspecte ale discursului său care favorizează o reluare a relațiilor cu Federația Rusă și o încetare a ajutorului pentru Ucraina. Aparent o parte din electoratul nostru chiar dorește ca România să aibă o graniță cu Federația Rusă, uitând faptul că orice interacțiune istorică între Federația Rusă și spațiul etnic românesc a dus la pierderi imense de oameni și de teritorii pentru România. În același timp, nu știu la ce se așteaptă cei de la guvernare, pentru că practic ceea ce se întâmplă acum nu este decât urmarea a unei perioade în care au ignorat orice solicitare pentru a reglementa legislativ utilizarea rețelelor. Mă, dacă poți să urci ușor un steag al Federației Ruse pe un monument în Vrancea și nu ce nimeni nimic, minunat. Mulțumesc, Mihai Isac, Ciprian Purice. Lângă era un steag al Republicii. Așa e, am văzut. Mulțumesc foarte mult amândurora. Pauză, ne întoarcem de la fix, am dezvăluiri despre cum Georgescu e omul sistemului, nu omul antisistem. O să vă arăt ceva spectaculos.